Domnul să vă binecuvinteze cu rugăciuni ascultate. Încheiam ieri privirea noastră de ansamblu asupra cărții Faptelor Apostolilor și spuneam noi acolo că Biserica Domnului Hristos, cea sănătoasă și biruitoare, are câteva dimensiuni pe care n-am vrea niciodată să le pierdem din vedere. În primul rând, Biserica Domnului pune accentul pe Cuvântul lui Dumnezeu. Biserica Domnului Hristos dorește și se luptă ca să aibă darurile Duhului în sânul ei. Biserica Domnului Hristos stăruiește în rugăciune. Biserica cea sănătoasă nu uită că e chemată la misiune și toate acestea într-o atmosferă fierbinte de iubire de Dumnezeu și iubire de oameni. Dumnezeu să ne ajute așa să fie toate bisericile Domnului Hristos. Mulțumesc Domnului și fraților, fratelui Vasile, fraților din conducerea bisericii, pentru dragostea cu care ne-au permis să facem parte astăzi la sărbătoarea Sfinților în lumină, în dimineața aceasta, pentru că așa ar trebui să fie toate întâlnirile noastre, nu altceva decât sărbătoarea Sfinților în lumină. Vă aduc salutul fraților dumneavoastră din Biserica Betania, Honolulu, de mai multe ori frați, în primul rând că-s români, în al doilea rând că-s pentecostali, în al treilea rând că și ei sunt Uniunea Bisericilor Pentecostale. M-am pensionat de vreo 7 ori în viață, și de fiecare dată trebuie să iau de la început, înțelegând că, de fapt, în lucrarea lui Dumnezeu nu te poți pensiona, ci cu puținul care a mai rămas, învați să slujești tot lui Dumnezeu. Când buzele nu mai putea, noi putem să îl slăvim pe Dumnezeu și cu gândul și cu inima. Suntem la o sărbătoare specială, așa cum se spunea, și anume, sărbătorim cel mai mare eveniment al istoriei mântuirii și, dacă vreți, și al istoriei omenirii, pentru că a rupt istoria în două, moartea și învierea Domnului Hristos, și se cuvine, pentru că e singura sărbătoare poruncită de Domnul Hristos, să o păstrăm la locul ei de mare cinste. Ați auzit citindu-se din Marcu și ați înțeles că sărbătoarea cinei Domnului s-a născut în creuzetul sărbătorii Paștelui vechi testamental. De aceea, o bogăție nespus de mare, de învățătură, vom găsi totdeauna, dacă ne vom uita și la sărbătoarea Paștelui Vechiului Testament, în sinul căruia, cum am spus, s-a născut sărbătoarea Paștelui Noului Testament sau a cinei Domnului. În Matei 26 se spune că Domnul Hristos i-a avertizat pe ucenici: știți că după 2 zile vor fi Paștele și Fiul Omului va fi dat să fie răstignit? Ca urmare, în Marcu, unde s-a citit versetul 12, se spune așa: când ziua din tâi a praznicului era zimilor, când se jertfeau Paștele evreiesc, nu? Ucenicii lui Iisus i-au zis: unde voiesc să ne ducem să-ți pregătim ca să mănânci Paștele? Și Domnul Iisus le-a dat instrucțiuni, așa că Paștele au fost pregătite și la masă erau de acum Domnul Hristos, ucenicii săi și, subliniez, toți evrei și toți cu gândul să sărbătorească Paștele vechi testamental. Era probabil al treilea Paște care îl sărbătorea Domnul Hristos cu ucenicii săi și, de fapt, ultimul. Și Marcu continuă în versetul 22 și 23: pe când mâncau ei, Iisus a luat o pâine și, după ce a binecuvântat, a frânt-o și le-a dat zicând: luați, mâncați, acesta este trupul meu. Apoi a luat un pahar. Un pahar, spune istoria, din cele 4 pahare pe care evreul le avea la masa de Paști, și anume, cele 4 pahare le-au rânduit evreii, rabini, în așa fel încât
ele să răspundă sau să oglindească cele patru promisiuni făcute de Dumnezeu în Exod 6, versetul 6 la 7, unde spune așa: spune copilul lui Israel, eu sunt Domnul și eu, prima promisiune, vă voi scoate de sub poverile cu care vă apasă egiptenii. 2. Și eu vă voi izbăvi din robie. 3. Și eu vă voi răscumpăra cu braț întins și cu mari judecăți. Și 4. Vă voi lua ca popor al meu, eu voi fi Dumnezeul vostru și veți cunoaște că eu, Domnul Dumnezeul vostru, vă izbăvesc din toate muncile cu care vă apasă egiptenii. Și rabinii foarte atenți au zis, dacă Domnul ne-a promis patru mari lucruri și noi ne vom închina lui de patru ori cu acele patru pahare. Cele patru, deci acțiunile lui Dumnezeu, erau simbolizate de cele patru pahare pe care și Domnul Iisus, în seara la care ne referim noi, la masa de Paști împreună cu ucenicii, le avea în față de altfel. Primul pahar, deci, era paharul scoaterii, al mutării, al paharul sfințirii, a punerii deoparte a acestui popor. Al doilea era paharul izbăvirii, al treilea paharul răscumpărării și cel de-al patrulea era paharul restaurării. Vă voi face poporul meu și voi fi Dumnezeul vostru. Adică, cu alte cuvinte, din robi veți ajunge un popor al Dumnezeului celui viu. Slăviți să fie Domnul! E istoria noastră ascunsă aici. Apoi, spune cuvântul, a luat un pahar. Este vorba de al treilea pahar, de paharul răscumpărării. Și după ce a mulțumit lui Dumnezeu, li l-a dat zicând, bestos din el, căci acesta este sângele meu, sângele legământului cel nou, care se varsă pentru mulți spre iertarea păcatelor. Era momentul când se încheia noul legământ în sângele Domnului Hristos cu ucenicii. De ce a ales Domnul ca sărbătoarea cinei Domnului să se nască în creuzetul acesta al Paștelui? Pentru că așa ne vorbește Dumnezeu de multe ori, cu cuvinte, dar de multe ori cu imagini sau cu timpi speciale aleși pentru anumite sărbători. De exemplu, ca să înțelegi bine ce înseamnă ziua cincizecimii, trebuie să înțelegi ce a fost cincizecimea la evrei, cum a venit Domnul să încheie legământ pe muntele Sinaiului, cum a fost acolo foc și cum a fost acolo sunet și cum a fost acolo vorbirea lui Dumnezeu. Aceleași lucruri se petrec apoi în camera de sus din Fapte 2. Cele două sărbători de se îngână una pe alta. Învățăm, stând lângă Paștele Vechi Testamental, reguli sau cerințe necesare pentru noi care sărbătorim cina Domnului în zilele noastre. De exemplu, în numărul 9 am ales această sărbătoare. Sunt multe locuri în care se vorbește despre cum și ce se făcea de ocazia Paștelui. În primul rând, în numărul 9 se spune acolo, copiii lui Israel să prăznească Paștele la vremea hotărâtă. Era una din cerințele sau regulile lui Dumnezeu pentru a sărbători Paștele. Și de asemenea, vom vedea că este o vreme hotărâtă și pentru cine. Și al doilea mare lucru subliniat aici, că există rânduieli și porunci care trebuie respectate, să le prăznuiți după toate legile și după toate poruncile privitoare la ele, la sărbătoarea Paștelui. Acum noi ne întrebăm, fiind în noul legământ, când este vremea hotărâtă pentru noi credincioși și nou testamentali pentru a sărbători cina Domnului? Care sunt, deci, poruncile privitoare la ea? Înțelegem, dragii mei, că sărbătoarea la vremea hotărâtă a Paștelui în Vechiul Testament era luna șaptea. Și ce interesant că anul civil, de fapt, începea cu semănatul în primăvară. Anul spiritual, anul religios, începea în toamnă cu sărbătoarea aceasta răscumpărării. Și ce bine este să începi așa viața, să muți privirea de pe viața de jos, care înseamnă semănat și trudit aici, așa, să o muți pe viața de relație cu Dumnezeu, să începi un nou an cu conștiința faptului că ești răscumpăratul lui Dumnezeu și că trăiești statutul acesta la cei mai înalți parametri care pot fi trăiți.
Cina Domnului este momentul în care Dumnezeu devine punctul central în jurul căruia se învârte întreaga noastră viață. De aceea spune cuvântul lui Dumnezeu că aceasta e vremea hotărâtă, vremea când noi vrem să facem din Dumnezeu centrul vieții noastre și a vieții noastre de jos. Viața trebuie să înceapă punând deci accent pe răscumpărarea sufletului nostru, punând pe Dumnezeu în centrul vieții noastre și lăsând ca viața noastră să se organizeze în jurul acestei sărbători. Pentru cina Domnului ar fi fost mai ușor ca Dumnezeu să ne fi spus și nouă, în luna cutare, în ziua cutare, să faceți cina Domnului. Dar Domnul a lăsat libertate celor din Noul Testament, care de acum trăiesc în Duhul și nu în slovă. Și deși bisericile creștine și pseudo-creștine, că sunt și din acestea, eu m-am născut într-o biserică pseudo-creștină, dacă o putem numi biserică, aveau timpul hotărât, o dată pe an, de exemplu, de care vă spuneam eu. Alte biserici fac în fiecare duminică, alte o dată pe lună. Acum, nu asta e important, frații mei. Dacă Dumnezeu ne-a hotărât, ne lasă libertatea nouă să hotărâm ziua. Dar ceea ce este important este că ori de câte ori mâncați din pâinea aceasta și beți din paharul acesta, să vestiți moartea Domnului, cel mai important eveniment. Oricând o facem, să facem lucrul acesta. La început se pare că ucenicii o făceau zilnic. Atât de drag le era Hristosul plecat dintre ei, încât le-a lăsat o floare de nu mă uita, nu? Și mereu, mereu veneau să sărbătorească împreună frângerea pâinii, aducându-și aminte de dragul Mântuitor care a plecat dintre ei. Așa-i dacă iubești pe cineva, pui chipul lui mereu și mereu și lucrului și slujirea lui sub ochii tăi. Aveam un frate presbiter la Cluj, i-a murit soția destul de tânără și nu s-a mai recăsătorit. Dar ce m-a frapat când am intrat în casa lui, că exact în hol, primul lucru ce-l vedeai era poza soției. Și am zis, oare de ce fratele a pus acolo când deschide ușa, când închide ușa, ultimul și primul lucru care îl vede e poza soției? Pentru că o iubea foarte mult, nu? Și pentru că a rămas cu iubirea aceea, n-a putut să nu păstreze ceva din amintirea aceea frumoasă a vieții trăite împreună. Ne-a lăsat și Domnul ce a fost mai frumos, ce a fost esențial pentru mântuirea noastră. Singurul lucru care ne mântuie, și anume moartea și învierea lui Hristos Domnul. Vremea hotărâtă, deci, ar trebui să fie în fiecare zi. Ori de câte ori ai pâine pe masă și un pahar, în fiecare zi ar trebui să ne gândim, ca și credincioși al lui Dumnezeu, ce a făcut Hristosul pentru noi, care-i pâinea vieții, care-i apa vieții, care-i tot ce înseamnă pentru noi mântuire și har. Cu toate acestea, orice lucru pe care îl faci în mod repetat, devine un fel de tradiție și uneori fără conținut și plictisitoare. Apostolii, cum spuneam, nu se plictiseau să sărbătorească în fiecare zi. Nouă ni se pare că e de multe ori prea mult o dată pe lună, nu? Și parcă am râvnit să fie numai o dată pe an. De aceea Pavel avertizează în 1 Corinteni 11, de aceea oricine mănâncă pâinea aceasta sau bea paharul acesta în chip nevrednic, adică atenție, să nu ne obișnuim și să nu-l banalizăm, că nu-i banal lucrul acesta, va fi vinovat de trupul și sângele lui Hristos. Adică lângă expresia ori de câte ori mâncați sau beți, trebuie să punem neapărat să o facem în chip vrednic și nu nevrednic. Doamne, ajută-ne la aceasta. De aceea vorbim înaintea cinei Domnului, cu gândul să fim toți vrednici în un ceas de vreme mai târziu. Cu alte cuvinte, vremea hotărâtă este vremea în care poți mânca într-un chip vrednic din cina Domnului. Și sunt mulți care se descalifică singur de la aceasta. Dar oare dacă Domnul vine la miezul nopții, la 12, o să zicem, Doamne, trebuia să mă anunț că pe calendar ai pus lucrul acesta și că luna asta în cutare zi sau ceas o să vii ca să mă pregătesc, cum zicem noi, ce să ne pregătim pentru cina Domnului. Eu cred că o viață normală de creștin este să poți lua cina oricând, adică în fiecare zi. Dacă vin la noapte fără să spun unui frate și spun, frate, am venit să-ți aduc cina Domnului. Măi, frate, acum, măi, nu mi-ai spus cu 3 zile măcar să mă pregătesc. Dacă venirea Domnului nu ne anunță, cina Domnului este un examen de pregătire înaintea Domnului.
Fiecare să se cerceteze, dar pe sine însuși, și așa să mănânce din pâinea aceasta și să bea din paharul acesta, că cine mănâncă și bea, își mănâncă și bea osânda lui însuși, dacă nu deosebește trupul Domnului. Astfel, deci, vremea hotărâtă este vremea în care ești pregătit să deosebești trupul Domnului. Adică, acel trup care a ridicat păcatul lumii și să poți să spune, Doamne, m-ai cumpărat cu prețul sângelui Tău, sunt al Tău în întregime, atunci ești pregătit să pricepi rostul și să faci gestul acesta. Al doilea lucru ce aș vrea să-l subliniez din paralela aceasta din Noul și Vechiul Testament, Paștele trebuiau sărbătorite după poruncile pe care Dumnezeu le-a mai dat și sunt multe, aș lua doar câteva din ele. În primul rând li s-a spus să nu lăsați nimic din miel când se termină cina. Vă dați seama că după cină toți cu toiagul în mână au ieșit din case. Și după ei au venit egiptenii și au intrat în casele lor. Erau pustie casele, nu? Și au putut să vadă ce au lăsat acolo, nu? Și dacă lăsa mielul acolo, gata frit și aburit, nu? S-au apucat să mănânce paștele, poate ei, egiptenii. Să nu lăsați nimic. Fiecare să-și mănânce paștele lui. Nimeni nu poate mânca paștele mele și nici eu nu pot mânca paștele altuia. Fiecare are o relație personală cu paștele Domnului, care este Hristos Domnul. Mai întâi trebuie de să întinzi mâna credinței pentru a pune sângele mielului pe ușorii ușii tale, apoi să întinzi mâna în farfurie și să iei din cina Domnului. Niciun străin să nu mănânce din ele. Să tai împrejur pe orice rob cumpărat. Cu alte cuvinte, oricine vroia să participe la sărbătoarea veche, trebuia să intre mai întâi în poporul lui Dumnezeu. Dar cum se intra atunci? Păi se intra prin tăierea împrejur, zicem noi, nu? Și dacă era tăiat împrejur, intrai în popor. Că era inima, cum se vorbea la ora de rugăciune, tăiată împrejur sau nu, asta numai Dumnezeu știe și respectivul. Dar în trup erau toți ștampilați că sunt al lui Dumnezeu. Cum intrăm noi în poporul lui Dumnezeu? Și sigur, unii ne gândim, păi dacă ei cu tăierea împrejur, noi cu apa botezului, nu? Frații mei, nu putem face niciun fel de ritual exterior care să ne asigure intrarea în poporul lui Dumnezeu. Dacă ar fi doar un ritual exterior, am mântuit toată lumea asta, că i-am forțat cu poliția, nu? Să-i face pe toți creștini. Și biserica, din păcate, a făcut greșel din asta. În Biblie sunt mai multe legăminte și legămintele au câte un semn. De exemplu, legământul cu Noe, semnul era în nori, nu? Legământul cu Avram era în trup. Legământul cu noi este în inimă. Din cer a venit în trup și din trup acum trebuie să ajungă la inimă. Dacă nu ajunge la inimă, nu suntem creștini, suntem tot evrei. Nu, am intrat aici prin apa botezului, că doar așa se face, dar nu avem tăierea împrejur a inimii. Semnul noului legământ este tăierea împrejur a inimii, care se realizează prin cei doi agenți divini, Cuvântul lui Dumnezeu și Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Cine nu are Duhul lui Hristos nu este a lui, spunea Pavel în Romani. Iar în Galateni, toți sunteți fiii lui Dumnezeu prin credința în Hristos. Pe aici se intră, prin credință, se taie inima împrejur, credință în cuvântul lui Dumnezeu și acceptarea nașterii din nou sau a tăierii împrejur a inimii. Să știți că și cei din vechime care erau serioși, erau născuți din nou. Numai nu era expresia asta, nu? Era tăierea împrejur a inimii. Deci, cândva în tinerețe, credeam că numai după Hristos se nasc oamenii din nou și în vechime. Tot cuvântul și Duhul Sfânt înăștea. De aceea despre Saul se spune că atunci când a venit Duhul lui Dumnezeu peste el, a fost schimbat într-alt om. Asta înseamnă naștere din nou, să fii schimbat într-alt om. Un al treilea lucru, și aș vrea să mă apropii de încheiere, care aș vrea să-l subliniez din paralela aceasta, este că textul nostru din numer 9, pe care l-am ales ca un fel de oglindire a ce se întâmpla în Marcu 14, mai scoate în evidență un lucru, și anume importanța extraordinară a Paștelui. De unde știm asta? Din faptul că acolo numer 9 se spune că dintre toate sărbătorile pe care Dumnezeu le-a instituit în poporul lui Dumnezeu, doar sărbătoarea Paștelui primea derogarea de a fi sărbătorită în luna următoare.
Adică dacă cumva, din împrejurări, călătorie, necurăție, știu ce s-a întâmplat, și n-ai sărbătorit Paștele luna aceasta, obligatoriu luna viitoare, dacă nu, trebuia să fii omorât. Auziți ce sărbătoare serioasă e sărbătoarea Paștelui? Obligativitatea jertfei de Paște poate fi destransferată și la cina Domnului. Din păcate, cu câte ușurință stăm deoparte, mă doare sufletul să văd că de multe ori zeci de frați nu se împărtășesc. Și dacă îi întreb, de ce frate nu te împărtășești? Păi nu mă simt vrednic, dar zic, ai văzut vreunul vrednic? Dar de ce nu te faci vrednic acum? Judecați-vă și așa să mâncați, zice cuvântul, nu judecați-vă și plecați acasă. Judecați-vă și așa să mâncați. Adică reparația, vorba lui Macedonski, în cer să ajunge printr-un salt. Sau nu se ajunge niciodată. Saltul e saltul credinței, când te pești pe genunchi, zici, Doamne, iartă-mă! Și iei haina lui Hristos, a vrednicii lui, și în vrednicia mielului mă apropiu ca să iau din el, pentru că el spală păcatele cele mărturisite. Păcatul care nu se iartă e păcatul nemărturisit. Aceea e vina care nu poate fi iertată. Dar orice păcat care îl mărturisești, te lași de el, Domnul o ia. De aceea, cei ce nu sărbătoreau în prima lună aveau pe cap, spune acolo în numer 9, datoria că trebuie să aducă un dar cuvenit lui Dumnezeu. Și darul cuvenit Domnului era jertfa de Paști. Auziți? Domnul așteaptă să-i facem un dar în fiecare lună. V-ați gândit la asta? Și darul este jertfa de Paști. În Exod 12:25 se spune așa: când veți intra în țara pe care vă da Domnul după făgăduința lui, să țineți acest obicei sfânt. Obicei înseamnă care îi repeți mereu, nu? Dar îl repeți nu ca să îl devalorizezi, îl repeți să-l înțelegi mai adânc, să pricepi cât e de frumos. Și când vă vor întreba copiii ce înseamnă obiceiul acesta, voi să răspundeți: este jertfa de Paști în cinstea Domnului. Auziți? E o cinstire lui Dumnezeu să participi la cina Domnului. Dacă nu o faci, te-ai descalificat în fața lui Dumnezeu. După Paști, zice acolo numer 9, erau gata să sune trâmbițele de argint, să pornească poporul. S-au zis, ce frumos, poporul acesta spune că nu pleca și nu se oprea decât când pleca norul sau focul lui Dumnezeu și când se oprea focul sau norul lui Dumnezeu se oprea. Nu făcea un pas fără călăuzirea divină. Cu alte cuvinte, cel ce sărbătorește Paștele declară fără cuvinte: Doamne, sunt la dispoziția ta, mă duc unde zici tu, fac ceea ce zici tu, tu ești suveranul, eu sunt robul tău. Dacă nu e așa, am pierdut spiritul sărbătorii. Ori asta vreau să fac acum când sărbătoresc cu voi cina Domnului. Eu declar fără cuvinte, sunt dependent de Dumnezeu, sunt total cucerit de El, sunt plătit absolut total de sângele mielului, sunt gata să accept să slujesc pe Domnul oriunde și oricât m-ar costa. De o vreme mă rog mereu cu o rugăciune care mi-a fost inspirată de Apocalipsa 14, unde spune că acei oameni extraordinari și sfinți mergeau după miel oriunde merge El. Asta înseamnă să-L asculți în totul. Noi mergem după Hristos unde ne place, nu? Dar unde nu ne place, spunem, Doamne, adu-te singur sau adu-te cu alții. Aici vrem să aducem numai 30 de boabe, nu 100, nu? În câmpul lui Dumnezeu și în biserica lui Dumnezeu poți fi de 30 de boabe, de 60 de boabe, de 100 de boabe, adică să mergi cu Hristosul oriunde merge El. Și mă rog mereu să zic, Doamne, ajută-mă să mă duc după Hristos oriunde merge El. Nu? Dacă trebuie în Honolulu, mă duc în Honolulu, nu? Da, așa. Dar dacă trebuie să mă duc în Siberia, m-am dus și în Siberia. N-a fost ușor. 50 de zile, 40 de zile acolo, în gerul de minus 50 de grade Celsius. Dar unde merge Hristos, trebuie să mergi după El. În suferință, în bogăție, în slavă, în ocară, în orice situație, să mergem după El. Sărbătoarea Paștelui, deci, frații mei, ar trebui să fie actul în care declarăm desăvârșita noastră ascultare față de Dumnezeu. Pentru că numai ascultarea de Domnul dovedește faptul că Paștele sau cina Domnului și-au făcut efect în viața noastră. Altfel este o ceremonie pe care o facem și nu știm ce facem. O facem pentru că am fost cumpărați. O facem
Pentru că de acum suntem ai Lui și declarăm că vrem să rămânem ai Lui. Și nimic și nimic să nu ne despartă. Ori de câte ori mâncați din pâinea aceasta, vestiți moartea până va veni El. Dacă trăim, spune Pavel, pentru Domnul trăim. Dacă murim, pentru Domnul murim. Ce frumoasă expresie a acestei realități pe care o are viața creștinului. Căci Hristos pentru aceasta a murit și a înviat, ca să aibă stăpânire. Auziți? Peste vii și morți. Adică El e stăpânul și eu sunt robul Lui. De aceea îl sărbătoresc pe stăpânul care m-a scos de unde m-a scos și m-a așezat în împărăția dragostei sale. Dacă ai întins mâna în blid, în chip vrednic, atunci te poți ridica de acolo și să spui cu încredere ce a spus Pavel în Romani, capitolul 8. El care n-a cruțat nici chiar pe Fiul Său, ci l-a dat pentru noi toți, cum nu ne va da împreună cu El toate lucrurile? Suntem moștenitorii lui Hristos, a lui Dumnezeu prin Hristos. Cine va ridica pâră împotriva aleșilor lui Dumnezeu? De ce te lași părât și dat la pământ? Ridică-te, spovedește-te, mărturisește-te și stai la cină, nu pleca. Dumnezeu este acela care îi socotește neprihăniți. Auziți cum câștigăm neprihănirea? O cerem. Ne spală și ne îmbracă neprihănirea Lui. Cine îi va osândi? Hristos a murit. Nici o osândă, frații mei. De ce stați sub osândă? De ce sunteți prea trești? Parcă e un geamăt mereu și mereu în viețile noastre. Parcă e o cântare de jale mereu și mereu. Suntem chemați să fim biruitori, fraților. Biruitorul cade, dar se ridică. De 7 ori să cadă. Se ridică, ăsta e biruitorul. Nu care nu cade niciodată. Că e bine să mai cazi ca să ai milă celălalt care cade, nu? Dacă aș fi unul care n-aș cădea, mi-ar păsa. Când cineva ar cădea, zice, du-te încolo. Dar așa mi milă de orice căzut, pentru că și eu am căzut. Pavel zice, nu sunt desăvârșit, dar alerg înainte. Ăsta e biruitorul, frații mei. Nu unul care nu greșește niciodată. De multe ori și noi la copile cerem să nu greșească niciodată. Ăsta e un părinte care nu știe ce înseamnă, nu? Să fii copil, nu? Sau să fii tânăr. Așa, îl mostram pe unul din băieții mei, pe cel mai mic, că de ce nu se pocăiește și el a tăcut și când am terminat eu predica de acasă, zice, tată, dar dumneata la ce vârstă te-ai pocăit? El avea 17 ani. Am știut că m-a prins. Zic eu la 27. Zice, mai așteaptă 10 ani și după mine. Și am priceput că e mai deștept ca mine, nu? Că știu să pună punctul pe ei. Păi ce n-ai răbdare cu mine când Dumnezeu a avut răbdare cu dumneata cu alte cuvinte? Și bine mi-a zis, nu? Avem multe de învățat și de la copii. Nu? Noi credem că numai noi îi dăscălim, dar și ei ne dăscălesc. După ce ai trecut așa și ai crescut câțiva copii, ești specialist. Dacă ai vrut să înveți. De aceea zice, sunt bine încredințat. Că nici moartea, nici viața, nici îngeri, nici stăpânirile, nici puterile, nici lucrurile de acum, nici cele viitoare, nici înălțimea, nici adâncimea, nici o altă făptură sau zidire nu va fi în stare să ne despartă de dragostea lui Dumnezeu care este în Hristos Iisus, Domnul nostru. Și toată biserica zice, amin. De aceea sărbătorim. Noi sărbătorim dragostea noastră față de El. E darul nostru dat lui Dumnezeu. Te sărbătorim, Doamne, pentru că Tu ai făcut așa mare lucrare pentru viețile noastre. De aceea înălțăm și noi paharul izbăvirilor, înălțăm și noi paharul de Paște ca și cei de dinioară și lăudăm pe Domnul. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Să învățăm ce-i cina Domnului, mereu și mereu uitându-ne și la frații noștri evrei și actualizând în spirit și în slovă lucrurile de acolo. Și Dumnezeu să fie bucuria noastră, iar orice sărbătoare de Paște să fie o binecuvântare și un prilej de noi hotărâri, de noirea legământului și de a merge cu mielul oriunde merge el. Amin.